Paraziții nu sunt aceia mini-tumoare, ei sunt în intestin, dar efectul poate apărea în orice parte a corpului. Maria Tatu. Nu, nu e adevărat. Paraziții sunt celule și viermi care se pot afla oriunde în corp, și în mușchi, și în pereții intestinului. Dacă ar fi în intestin, iei un laxativ și ei eliminat imediat. Ei nu stau în intestin, nu stau pe pereții intestinului. Ei stau în țesuturi, în interiorul pereților, pentru că acolo își fac cuiburi, acolo își depun ouăle, acolo se înmulțesc. Dacă ar fi în intestin, îi elimin imediat. Deci au capacitatea să se ascundă, de asta se și numesc paraziți, pentru că sunt foarte greu de depistat, foarte greu de găsit, sunt greu de eliminat.